tuturor! Bine ați venit cu al treilea joc. Scuzați-mă că am gătat prima filmare. Voiam să facem de fapt un loc, am greșit. Să trecem la primul. După cum vedeți, în FIFA 2008. Să mă scuzați dacă sonorul este cam tare. Acesta este începutul. Trecem peste acesta. Și după cum vedeți, aici alegeți echipa. De așa. Să alegi echipa. I'm your commentator for today's game. Andy Gray is with me as always. Oameni buni și mă iertați, dar nu prea mai știu să joc. Ar trebui să mă obișnuiesc prima dată cu controlele. Așa, pasul ăsta era pasul. Scuzați-mă, oameni buni, dar nu mai prea știu la FIFA pentru că nu m-am jucat de foarte mult timp. Mă iertați, vă rog. S-ar putea să ne luăm bătaia acest meci. Bravo, portar. Și acum dăm 2, direct. Acum, și la putea, da, așa. Din păcate, nu mai prea știu să jucăm. Aici vine Luciu, ia mingea. De ce ale rugai? Și, yes, nu mi-a dat gol. Ce minune. Fine header. Here's Dimitar Berbatov. Scuzați-mă, oameni buni, că nu mai prea știu să joc. Mă iertat, vă rog frumos. Am cam uitat controlele, dar nu mai prea știu să joc. Oameni buni, e chiar prost. Uitați youtuberul care filmează. Adică pe el îl cheamă Luci. Scuzați-mă, am greșit în loc de A, am dat S. Așa era controlul. Să ia super tare, așa. Lasă super tare peste minge. Hai, du-te înapoi. Cine o dat? Cred că noi. Da, nu. Și din păcate am greșit. Puteam să dăm gol acum. Și hai să prindem mingea, este numai vina noastră pentru acest lucru. Și n-a dat gol, ce fericire! Scuzați-mă că nu prea mai știu să joc FIFA, dar chiar am uitat, de cât timp nu mai am jucat FIFA, ori trecut vreo 3 ani, 2 ani, da. Așa. Vreau să dăm direct un gol spre poartă. Știu că sunt cam nerăbdător. Pasă. Și tu.
Bine, și nu a fost gol! Of, ce ratare urâtă! Din păcate am picat pe jol la această lovitură cu căpățâna. Oh, ne luăm bătaie! Scuzați-mă! Așa, mai iertați. Și direct. Bam. Intră în gol? Nu intră, o respinsul prostul. Vreau să fac ceva. Spuneți câta pauză. Scuzați-mă, am avut o criză de nervi. Continuă. Du-te înapoi! Du-te înapoi, portarul! Dar am dat noi. Du-te să ne bravo, e urdatul, eu da. Și, au, s-ar fi putut întâmpla așa ceva. Și vine. Ce ratare! So it's a Tottenham corner. Scuzați-mă, dar nu mai prea știu să joc de atâta timp. Așa, oameni. Scuzați-mă că nu mă mai pricep să mă joc acest joc, dar chiar nu mai știu. Dai puțin. Dacă auziți zgomote pe fundal, ignorați-le. Minte, oameni, buni, vreau să știți. Cred că e o combinație chestia asta. Da, este o combinație. Ce fain e dat. Scuzați-mă, dar nebun. Oameni buni, chiar nu mai știu să joc acest joc după câte am avut. Chiar nu mai știu, îmi pare rău. Nu mai știu să joc. Îmi pare rău pentru că joc așa, dar nu mai știu să joc FIFA 2008. Nu mai am jucat de 2 ani. Oameni buni, măcar am luat mingea, chiar așa deștept, am luat mingea. Hai! Oh! Big chance! He couldn't afford to let that slip out of his hands. Knocked downfield. It's Genus. Ball forward. They need to shore up his defence somehow. He's really through them at the moment. Goalkeeper just clearing his line. S-a gătat. Din păcate acesta se va găta acest episod. Îmi pare rău. Poate mai revenim cu un joc, nu știu.